He tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like. Salutare, oameni buni, eu sunt Flavius și astăzi vă arăt o bașă de spălat care a început să facă figuri. E alimentată la butoi, așa că asta înseamnă că asta e pompa de alimentare, intră aici și nu mai trage apă deloc. Așa că desfacem asta, e un intru de rău și tot și o curățăm. După ce am desfăcut-o toată, aici e problema, dacă voi vedeți bine, fiind apa din bidon, mai cade câte o insectă, câte ceva. Ia uitați. Orificii ăștia de curcapa trebuie să fie destupate. Asta înseamnă că ea are mizerie pe ele. Dar avem o mică problemă. Modelul ăsta de mașină nu e ceea ce se desface. E lipită. Deci dacă e lipită, hai să încercăm să o spălăm. Am zis că să o spălăm de urgent, să mai fac udeală. Să-i băgăm apă. Dacă se vede, a început să mai iese din mizerie. Bine, în afară. Era mult mai bine dacă se putea desface, pentru că dacă se puteam să desfac, puteam să le și scot de aici, așa vor rămâne, ia uitați, vor rămâne undeva înăuntru, printre canal. Dar nu e o problemă, că voi reuși cumva să le scot. Ia uitați-o, după ce am curățat-o, văd că merge și merge singur, adică mașina nu e băgată în priză, se vede, e oprită, doar că curge din cauza, pentru că curge din cauza că eu i-am dat cădere și trebuie să ajungă apa sub nivelul la mâner și atunci se va opri. De asta e ușor. Ia uitați, nici de rău nu luam.